Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom face un challenge să jucăm doar cu Deagle-ul. Așa, să ne luăm Deagle-ul. Da, puțin. Gata. Greu, bine, după meciul ăsta o să mai dau unul că abia mi-am intrat la sfârșitul lui. N-am niciun kill. Doamne! În sfârșit un kill. Dar cam degeaba. Doamne, cum am nimerit? Mă enervează ăștia. Doamne, nici nu pot să ies din bază ca lumea. Doamne! După meciul ăsta o să mai băgăm unul. Dar nu vreau să fiu cu acești playeri. Și de asta vreau să dau exit. Stai că poate mi-a dat niște bănuți. Da, sigur îmi dă mie bănuți. Ce am făcut un kill. Așa, acum să mai dăm un meci. În speranța că nu mi se închide și mie telefonul. O, mapa mea preferată. Am fac challenge să joc doar și doar cu... Să vedem la ce echipă intrăm și după ne gândim. Cred că o să jucăm doar cu Acau dacă ne intrăm la Tero. Doar și doar cu Acau. Am intrat. Mie, Acau și Deagle. Nu e ăsta mare challenge, că e destul de ușor. Opa. Am avut puțin lag acolo. Băi, este de AFK. Aimbot. Nu va fi greu deloc, vă zic eu. Nu te cred, a făcut tactica aia care o aveam și eu în unele meciuri. Dacă o stați meciurile mele trecute, fix această tactică am avut-o și eu, să dau într-una pe acolo. Trei până acum. Mai știți când puteam să ne urcăm aici sus? Dacă încă merge, era foarte bine. Doamne, hai să ne luăm capul ăsta cu scop și după și gata, acum cu asta îmi rămân. Nu mai schimb.
Încerc să dau prin... să dau wall. Dar, din păcate, n-am reușit să dau niciun hit. Băi, dacă pe filmare nu se vede cu lag, dar la mine am foarte mare lag. Mă bate ăla în continuu. Nu te cred. Mi-a furat la kill. Mă la pe la spate. Bă, dar toți au skin-uri legendare, acum serios. Încerci tactica? Mi-a ieșit. Prima dată nu mi iese. Niciodată nu mi-a ieșit. Trick shot. Diagonal meu, ca să înțelegeți. Mamă, noi în ce bază suntem? Că nici nu mai înțeleg. What? Ah, nici n-am văzut. Cred că trebuie să-mi dau sensibilitate mai mică, adică uitați-vă puțin. De-abia dacă mișc. Ah, m-am luat ăsta. L-ai transpirat, mă, serios. Mamă, s-ai transpirat. De stați așa că nici nu mai fac cine, așa să mă faci. Aolo, de ce stai, mă, feca? Dacă acum unul sărea. N-am nicio șansă cu playerii ăștia. Ah, bă, pot să mă mut. Acum am văzut. Forță. Și nici nu mai fac challenge. Lasă-mă în pace. Și mi-au un digă. Vreau să văd dacă e acolo. Scuzați-mă că nu mă vorbesc, dar... Uneori mă mai și concentrez și uneori mai și uit că filmez. Adică nu știu cum să vă zic, dar uneori mai mult că filmez. Aoleu! Da, să vreau să zice. Așa... Aoleu! Nu te cred că mi-a furat kill-ul. Vreau să încerc să dau un nou scop cu AVP-ul. Doamne, de ce n-a stat aici sus? Că e cel mai bun loc în nici cu AVP. Nu te cred dacă nimeream pe ăla.
se încarc și AVP. Doamne! Mamă, unul avea și M110. A, prost m-a nimerit și eu. Nu! Mamă, dar cine joacă cu M110? E armă foarte proastă. Băieți, o înțelegeți ceva că eu nu prea. Mamă, câte baterii mai am? Mai am 7%, aoleu. Mai sunt 2 minute, hai că mi ajunge. Vreau să postez repede videoclipul. Nu! Nu. Nu, scuzați-mă. Sau nu, hai că mi-au os. Nu vreau să joc eu cu arme de alea. Sunt mai de slabe armele alea. Ce l-am luat pe ăla și nu știam. Săraci. 1, 2. 1. Nu, dar mă enervează când poți să te duci după ăla, că așa era mult prea easy. Mă ascundeam acolo instant. Astăzi va fi un videoclip mai lung decât toate până acum. M-am dândrat la pală. Nu, de parcă ar fi fost un clișmecher. Ăsta n-a fost niciodată clișmecher. Doar stătea frica. Doar că am zis că mă de un distanță și de... mă, de one tap. Eu nu știam că de ăsta de one tap. Și chiar nu știam că M4 de one tap. Bine, asta e M4, nu știu. E puțin mai diferit, cred. Dar nu are ce să fie diferit, că... Deagle. Bun. Și cam acesta a fost videoclipul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!